Salutare, dragilor! Azi vă invităm într-o aventură cu totul specială, într-un loc despre care puțini au auzit, dar care ascunde una dintre cele mai emoționante povești de dragoste. Plecăm de la Balaton și ne oprim la Castelul Bori. Nu un castel obișnuit, ci un univers construit de la zero, timp de 40 de ani, de un singur om, pentru femeia pe care a iubit-o toată viața. Pregătiți-vă să descoperiți sculpturi masive, camere pline de artă și detalii impresionante. Fiecare colț din acest castel ascunde o poveste, iar astăzi vi le arătăm pe cele mai fascinante. Rămâneți cu noi până la final, pentru că urmează o incursiune în inima unei legende reale, cu multă inspirație, atmosferă și imagini care vă vor face să puneți Castelul Bori pe lista voastră de vacanță. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața, dragilor! Am eliberat cazarea și în drumul nostru către casă ne-am oprit în Sea of Foc. De ce ne-am oprit aici? Pentru că se spune că este aici se găsește una dintre cele mai frumoase plaje din Balaton, cu nisip. Și am zis că poate reușim să o vizităm, dar am sesizat că majoritatea plajelor de pe lacul Balaton sunt incluse într-un așa zis strand și atunci trebuie să plătești un bilet de intrare. Drept urmare, ne-am oprit să vizităm faleza acestui orășel și să vedem ce ne oferă. Sea of Foc, într-adevăr, ne-a întâmpinat cu o atmosferă vibrantă, plină de viață și culoare. Ne-am plimbat pe promenadă, am admirat grădinile astea pline de trandafiri și ne-am bucurat de liniștea lacului. Totodată am reușit să ne plimbăm pe faleză, de unde am avut parte de o priveliște spectaculoasă asupra întregii stațiuni și a Balatonului, iar dacă ați reușit să vizitați zona aceasta, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne voi ce ați explorat în această zonă. De aici, noi o să ne îndreptăm către un loc despre care am citit zilele acestea și pe care abia așteptăm să-l explorăm alături de voi. Dragilor, am plecat de la lacul Balaton din Sea of Foc și ne-am oprit în Székesfehérvár. V-ați întrebat vreodată ce face un bărbat care iubește o femeie? Ei bine, întrebarea aceasta are multe răspunsuri, iar unul dintre ele este: îi construiește un castel. Asta a făcut sculptorul Jenő Bori și a declarat iubirea față de soția sa, construindu-i acest castel aproape de unul singur. Hai să-l vizităm și noi și să achiziționăm biletele de intrare. Am plătit biletul de intrare, 3000 de forinți de adult, și urmează să vizităm castelul.
Vă spuneam că Jenă Bori și-a declarat iubirea față de soția sa, construindu-i acest castel, aproape de unul singur. Ocazional a fost ajutat de către familie sau de către studenți. Dar probabil vă întrebați, ok, în cât timp l-a construit, cărămidă cu cărămidă? Timp de 40 de ani. Atât a durat construcția acestui castel, iar toate structurile pe care le vedeți, practic, sunt făcute de către el. Grădinile sunt amenajate de către el și soția lui. Absolut superb. Castelul e un amestec fascinant de stiluri, gotic, renascentist, romantic. Fiecare colț are ceva, o sculptură, un basorelief. Nimic nu e întâmplător aici. Superb. Construcția castelului a început în anul 1923 și a fost construit din beton armat. Ce frumos sunt realizate! Fiecare detaliu pe care îl vedem a fost realizat manual, de la turnuri și coloane până la ornamentele sculptate. A fost primul castel construit din beton armat. De data aceasta știu că v-am obișnuit să vizităm castele medievale, însă acum, practic, vizităm un castel care reprezintă o declarație de iubire.
Primul nivel găzduiește o galerie cu tablouri pictate de Ilona Comaxin, soția lui Bori. Sunt reprezentate prin portrete, naturi statice, scene romantice, toate într-o lumină caldă, naturală. Iar, bineînțeles, sculpturile sunt realizate de către Bori. După ce am urcat pe scările în spirală, decorate cu mozaicuri colorate și am ajuns pe această terasă, aici am descoperit o panoramă superbă asupra grădinii, pline de flori, care arată foarte frumos. E foarte fain că fiecare încăpere, și nu numai, ascunde un detaliu artistic. Fie o inspirație, fie un ornament și nu poți să nu te gândești câte mii de ore de muncă a investit Bori aici, fără să se grăbească, fără să facă rabat de la pasiunea lui pentru frumos. Bine, avem expuse și opere de artă ale altor artiști, pentru că în momentul de față castelul este gazda și unor expoziții temporare de artă contemporană, dar esența locului, eu zic că rămâne aceeași, adică în continuare inspiră și emoționează pe oricine care îi trece pragul. Acestea sunt ilustrațiunile pe care el le-a folosit în realizarea lucrărilor și în castel avem peste 100 de lucrări de artă expuse, toate create de cei doi soți. El sculpta, ea picta. Exact cum vă spuneam, ea a fost pictoriță.
Practic au locuit într-o galerie de artă vie care azi este deschisă publicului și ne putem bucura de ea. În interiorul castelului, camerele sunt ca niște muzee și aș spune că este o adevărată bijuterie arhitecturală, plină de romantism și mister. Cred că am uitat să vă spunem, dar dacă vreți să vizitați acest castel, să știți că se află la doar o oră de Budapesta, la aproximativ 60 de kilometri și la o distanță, aș spune, rezonabilă de România, mai exact de vestul României, adică la 4-5 ore, asta dacă vă doriți o escapadă de weekend. Iar castelul este deschis tot timpul anului, de obicei între orele 19 și 17 vara și între orele 10 și 16 iarna. Și apropo de treaba asta, un aspect care ne-a impresionat în acest weekend de Rusalii și pe care l-am observat, să știți că toate obiectivele turistice au fost deschise în Ungaria în condițiile în care și ei sărbătoresc Rusalile. Și asta, sincer, mi se pare o idee bună, fiindcă dacă ai un weekend liber cu familia și vrei să vizitezi anumite obiective în această perioadă de sărbători, nu ești constrâns de faptul că acestea sunt închise. E minunat. Uite că reușim să vedem și interiorul casei. Super. Dormitorul și sufrageria au fost păstrate aproape intacte, cu mobila originală, rafturile cu cărți și fotografii vechi și opere de artă.
Se simte căldura acestui cămin, dar în același timp ai senzația că au trăit într-un muzeu de artă, într-o galerie de artă. Amândoi artiști, fără doar și poate. Cred că fiecare era o muză. Cel puțin Ilona a fost o muză pentru Bori. Iar aceea este biroul lui Bori, pe care îl vedem expus. Superb! Câte detalii! Foarte frumos! Și aici îi avem pe ei? Da. În 1957. Hai să-i vezi! În 1907 când s-au căsătorit și 1957. Ce frumos! Am petrecut aproape câteva ore plimbându-ne prin fiecare cameră, grădini și turnuri și tot am plecat cumva așa cu senzația că mai era ceva de descoperit. Și ne dăm seama că acest castel nu e doar un loc frumos de bifat pe lista de vacanță, eu în continuare cred că este o poveste vie despre răbdare, creativitate și mai ales iubire și respect. Și mă înclin în fața efortului depus și sper din tot sufletul că au reușit să se bucure de această creație și că nu totul a fost despre muncă. Întreg castelul nu e doar despre fast și opulență, ci despre pasiune, muncă tăcută și iubire necondiționată. Ne-a plăcut în mod deosebit acest castel pentru că, așa cum ziceam, este o declarație de iubire, e o operă de artă locuită, un testament despre cum arta poate deveni acasă și în același timp ne învață cum se construiește o iubire care dăinuie. Absolut superb acest castel. Dragilor, cam aici se încheie vlogul nostru din acest weekend de la Balaton. Ne-am fi dorit să ne oprim și în altă parte, dar pentru că o să ajungem destul de târziu acasă, ne-am răzgândit și atunci ne îndreptăm direct către casă în momentul de față. Ca și concluzie, aș putea să spunem că a fost un weekend foarte frumos, vremea a ținut cu noi, a fost cald, ne-a lăsat să ne plimbăm. Ne-a plăcut la lacul Balaton, a fost o impresie, ne-a făcut o impresie bună. Poate că nu am experimentat ceea ce în mod normal alții experimentează la lacul Balaton, în sensul că n-am experimentat plajele, apa nu am înnotat, în schimb ne-am axat să vizităm alte locuri de pe lângă lacul Balaton care se pot vizita și sunt niște atracții și obiective turistice foarte frumoase pe care merită din plin să le vizitați. Astea fiind spuse, vă mulțumim frumos că sunteți alături de noi, un like dacă v-a plăcut acest vlog și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase.
V-am pupat, dragilor! Pa!